Chiar dacă natura nu ne prea răsfață în anotimpul alb, specialiștii în domeniul amenajării spațiilor verzi au găsit soluții. Gazonul care rămâne verde 365 de zile pe an. Aici avem un produs nou, inovator, un gazon foarte frumos care se pretează pentru stadioane, terenuri de joacă și atât cât și pentru grădini. Avantajul foarte mare acestui gazon este că semințele germinează la o temperatură între 3 și 5 grade. Până anul trecut, Claudiu împrospăta gazonul în fiecare anotimp și, chiar și așa, iarna grădina nu mai era verde. Acum însă se bucură de același gazon în curte în toate anotimpurile. Prețul unui kilogram de sămânță l-a costat 20 de lei pe metru pătrat. Cum o vedeți de verde, am avut-o toată iarna. Dacă este dată zăpada de pe gazon, este verde. Acest gazon poate să reziste 7 ani, 10 sau 50 de ani, în funcție de ce tehnologie de mentenanță se aplică. După cum se poate vedea aici, avem o plantă care rezistă iarna la temperaturi joase, e colorată galben, roșu, mai sunt și alte soiuri care rămân neschimbate. Taxusul, care după cum se poate vedea rămâne verde și cu bobițele roșii pe timpul iernii la temperaturi joase. Și nici greu de întreținut nu sunt, mai ales că umiditatea este destul de crescută la noi. Oricine își poate permite. Plantele încep de la 4 lei per bucată, după cum se vede iedera, până la 650 de lei, care avem acest brad de argintiu în jur de 2,80 m înălțime. Așadar, cine a zis că iarna nu-i ca vara?